Ce le-ați recomandat tinerilor scriitori de astăzi, dumneavoastră având o experiență atât de mare? Je pense pour les jeunes écrivains, même pour les jeunes qui s'intéressent à la littérature ou bien à la culture, Cred că pentru tinerii scriitori, dar în general pentru toți tinerii care se interesează de literatură și cultură, lire le plus possible. citiți cât mai mult posibil. Voilà. Fouiller la bibliothèque. Scormăniți prin biblioteci. Voilà, ça c'est nécessaire pour la formation personnelle, même s'il n'est pas écrivain. E necesar pentru formarea personală, chiar dacă nu sunteți scriitori. À ce temps-là, après, on aura un regard, un horizon beaucoup plus large. În felul acesta veți avea pe urmă o privire, un orizont mult mai larg. Et après, l'intelligence, la conscience sont venues. Și apoi vin și inteligența și conștiința. Și se dezvoltă. Ana Ipădanu de la Ziarul Vals, un ziar scris de copii și adolescenți. Vreau să vă întreb ce importanță credeți că are presa în promovarea literaturii. La presse est importante. Presa Je e ne suis foarte pas contre la importantă. presse. Nu am nimic împotriva presei, Mais s'il n'y a pas de presse, on n'est pas au courant de ce qui se passe. fără presă nu am fi la curent cu ceea ce se petrece. Mais il y a aussi la différente presse. Dar există presă și presă. Il y a mass media, c'est de différents niveaux. În mass media sunt diverse niveluri. Il y a aussi des blabla pour tous les jours. E și o presă de fiecare zi, o presă superficială, Mais il y a cotidiană, aussi des informations vraiment culturelles. dar există și informații cu adevărat culturale, Mais souvent, c'est assez rare de trouver ce reportage. Din fericire, găsim destul de rar acest gen de reportaj. Ça dépend des journalistes eux-mêmes. Depinde până la urmă de fiecare jurnalist însuși. Ce organisme mass media, c'est un organisme. Acest organism al mass mediei, acest organism, Mais derrière ces organismes, c'est les journalistes, c'est les êtres vivants. Voilà. dar jurnaliștii sunt ființe vii în interiorul acestui organism. Si les journalistes ont une vision beaucoup plus large, pas simplement pour son métier, Dacă jurnalistul are o perspectivă mai largă, nu doar privitoare exclusiv la meseria sa, pas simplement pour toucher le plus large public, à ce moment-là, il y a un intérêt, voilà, une attention vraiment culturelle, voilà, cette presse, ça devient très important. care încearcă să atragă atenția asupra unui act cultural, în acel moment această presă devine cu adevărat interesantă și importantă. Bonjour, Monsieur Gauxignan, Louis Travaux.